Tradiția, cultura, educația, sănătatea și acum o să auzim câteva lucruri interesante despre abuzul psihoemoțional. Abuzul psihoemoțional. Mulțumesc, dar să știi că nu ai mult timp, decât 15, maxim 20 de minute. Pentru că altfel ne ceartă doamna șefă de la sala Dale, doamna Mina Bauer, pe care vă rog să o aplaudăm și să-i mulțumim încă o dată. Și dânsi au evenimente frumoase, în fiecare seară au câte 2 evenimente, chiar 3 în unele zile. Își promovează foarte frumos activitatea și să sperăm că și în continuare vor face lucruri bune și la sfârșitul anului acesta și în anul următor. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu foarte mult pentru această oportunitate și pentru onoarea de a fi astăzi aici cu dumneavoastră. Este adevărat, noi ne cunoaștem de dinainte, am avut emisiuni împreună. Eu sunt psihoterapeut și psiholog clinician specializat pe identificarea dintre sănătate și boală psihică. De asemenea, sunt specializată pe tulburările de personalitate și am o activitate practică de 21 de ani anul ăsta. Mulți înainte! Mulțumesc frumos! Am vrut să abordez astăzi zona de abuz psihoemoțional pentru că este extrem de frecventă și este foarte puțin cunoscută la nivel de viață de zi cu zi. Dacă intrați pe internet veți găsi peste tot informații, dar nu se potrivesc între ele, ori sunt contradictorii, ori sunt insuficiente. Și am vrut, dincolo de partea teoretică, să fac o sintetizare ca, la sfârșitul prezentării acesteia scurte pe ceas ca să mă încadrez, să fie niște idei clare cu care să rămâneți. Am rugămintea, la orice moment este ceva ce nu înțelegeți sau doriți să puneți o întrebare sau să clarificați ceva, oricând interveniți cu drag, mie îmi face plăcere să răspund la orice fel de întrebări. Abuzul psihoemoțional sună foarte urât abuz, nu? Foarte urât. Psihoemoțional. Pentru că niciodată, dacă putem avea un abuz fizic în care suntem loviți, suntem răniți, ni se produc diferite daune, sechestru este un abuz. Și poate nu neapărat produce daune, dar are daune psihoemoționale. Noi lucrăm, funcționăm, tot ce facem în fiecare clip a vieții noastre implică psihic, corp și emoție, pentru că nu le putem separa. Nu avem minte separat, emoție separat. Ele se determinează una pe cealaltă. Și ca atare, atunci când avem ceva care nu ne convine, nu înțelegem, nu e în acord cu noi, avem o disonanță între rațiune și emoție. Și de acolo se produc vulnerabilitățile care pot fi speculate în abuz. Ce este abuzul? Psihic. Supunerea sau expunerea unei persoane la un comportament care poate conduce la traume psihologice. Traumele psihologice sunt un domeniu foarte complex. O să sintetizez doar în 2 cuvinte. O traumă este ceva care mi-a impactat viața, a lăsat urme, mi-a influențat ceea ce eu cred despre mine, lume, viață, de aici înainte. Asta este trauma. Abuzul emoțional, orice formă de comportament prin care victima este batjocorită, criticată, insultată, manipulată în mod repetat. Dacă ne înjură cineva odată, o să ne înfuriem, dar o să ne treacă. Dar dacă în mod constant îmi spune, nu ești bun, nu ești suficient de bun, n-ai făcut destul de bine, mai încearcă o dată, nu mă interesează ce crezi, nu mă interesează ce-ți dorești, este abuz emoțional. Pentru că se neglijează nevoile mele emoționale, de împărtășire, de validare, de existență și sens. Abuzul emoțional atacă existența în sine. Nu neapărat că dispar fizic, dar consider că nu merit să exist. Nu merit să primesc iubire, nu merit atenție, cuvântul meu nu valorează nimic. De unde știm că este abuz? Avem partea de verbal care se manifestă de obicei, pentru că atunci când avem în vedere abuzul emoțional, ne axăm mai mult pe zona emoțională decât pe cea fizică, deși nu există abuz fizic fără componentă emoțională, dar
Sunt și situații în care doar suntem criticați în mod constant, fără nicio vânătaie. Și tot abuz este. Denigrare, depreciere, învinovățire, tot timpul e vina mea, nu contează, se învârte globul, tot vina mea este. Nu vorbește, se referă la acel comportament pasiv-agresiv în care dacă mă superi, mă strâmb și mă întorc cu spatele, dar nu mai vorbesc cu tine. Să spun ce ai făcut, ce m-a deranjat, cum pot să corectez. Este doar tăcere. Insulte, ironiile. Am glumit, s-a părut ție, te simți jignită că ești fraieră. Cerințe nerealiste, capricii. Acum am chef așa, acum nu mai vreau așa, tu trebuia să știi de dinainte. Controlul, dar cu cine vorbești? Dar de ce nu mergi fără mine? Dar de ce nu mă ieși pe mine? Gelozia. Aoleu, iar s-a uitat toată lumea la tine când te-ai îmbrăcat așa. Nu te mai îmbrăca așa. Furie nejustificată și imprevizibilitate. Niciodată nu știi la ce te aștepți. Când nu știi la ce te aștepți, este afectată nevoia de siguranță. Nevoia de siguranță vine pe a fi. Eu nu pot să fiu dacă nu știu. N-am cum. Ca să ne dăm seama dacă avem un abuz sau nu, nu trebuie neapărat să ne scrie pe o hârtie. Este suficient ca o persoană care anterior unei relații, pentru că vorbim pe termen lung, anterior unei relații era deschisă, jovială, optimistă, relaxată, ajungem să vedem că s-a schimbat, de nerecunoscut se spune de obicei de persoanele apropiate. Manifestă anxietate, sentimente de inutilitate și ineficiență. Da, eu sunt cu minte așa de felul meu, nu prea vorbesc, stau în banca mea, mai în spate, așa, să nu deschid gura prea mult, retragere socială din cauza a ceea ce se aude. În abuzul psihoemoțional, care de obicei se naște în relația de familie, părinte-copil și continuă cu relația de cuplu, pentru că nu avem cum să avem o dezvoltare sănătoasă și să ne trezim într-o relație de cuplu disfuncțională sau abuzivă, rămâne vocea critică a părintelui care niciodată nu era mulțumit de copilul lui. În zonă de adult vine abuzul în parteneriat. Și chiar dacă nimeni nu-i mai spune, nu e suficient de bun, n-ai făcut ce trebuie, spune singur. Rulează pe fundal acea voce. Chiar dacă nu mai e nimeni în jur. Dar trebuia să fac așa. Dar puteam să fac mai bine? Dar n-am făcut destul? Dar data viitoare o să fac? Dacă va mai exista o dată viitoare, dar acum am prezentat, acum nu o să mă mai vrea nimeni. Asta rulează în permanență pe fundal. Teama de a nu-l deranja pe celălalt. A nu se înțelege greșit cu empatia, cu bunul simț pe care le avem în mod obișnuit și este normal să nu vrem să-i deranjăm pe ceilalți. Conform legii, drepturile mele se încheie unde încep drepturile celuilalt. Însă aici este renunț la mine. Dacă mie mi-e foame și celălalt nu vrea să mănânce, nu mai mănânc nicio, că îl deranjează. De exemplu. Răceala emoțională, pentru că apare cu amorțirea emoțională. Atât de mult mă doare, dar n-am voie să mă doară, pentru că e persoana pe care o iubesc, o vreau, mi-e frică să nu mă părăsească. Ca atare, ce fac? Îmi neg emoțiile, nu vreau să le văd, nu vreau să le știu și rămân în mine. Mă amorțesc pentru că nu pot să trăiesc cu atâta durere. Disocierea emoțională. Eu sunt rea, el e bun, dar dacă el mă acceptă, eu trebuie să rămân acolo și trebuie să fiu cu minte și bună și drăguță, că el îmi spune cum să fiu, nu pot altfel. Că altfel nu există. Și aici ajungem la anularea personalității, care are o relație directă în profilul victimei. Că tot am vorbit mai devreme. Cum arată o victimă? Cu minte, cu principii și valori, supusă, răbdătoare, tolerantă, iertătoare, influențabilă. Femeia perfectă, nu? Nu asta își dorește toată lumea. E victima perfectă. Și spun asta pentru că în tulburările de personalitate, acest profil este extrem de căutat, extrem de valorizat.
Ce drăguță ești tu, ce cuminte ești tu, ești femeia perfectă pentru mine. Știi, sunt două tipuri de femei pe lumea asta. Femeile cu care te duci să faci sex și femeile pe care le iei acasă și te căsătorești cu ele. Tu ești aia. Așa spune tulburarea de personalitate. Și aici ne întoarcem la vulnerabilitățile victimei. Găsește tot timpul pretexte și justificări pentru comportamentul abuzatorului. El n-a vrut să-ți fie rău cu mine, n-a vrut să mă jignească, era obosit de la muncă, săracul. Prețuiește conceptul iubirii ideale. Nu contează, noi ne iubim, chiar dacă mi-a spart capul și am ajuns în spital de 2 ori, la nimic, noi ne iubim, uite așa iubește el. Nu știe să fie mai drăguț. Sentimentul sacrificiului de sine. Eu? Nu. Familia mea. Eu? Nu. Banii se duc prima dată la copii, după aia la soț. La mine nu mai rămâne, dar nu contează. Eu sunt mulțumită că le-am dat lor totul. Chiar și pe mine. Nevoia de afecțiune și apartenență. Tulburările de personalitate au o chestie foarte drăguță cu care fac manipularea. Hai, nu fi proastă, dar tu știi că te iubesc. Folosesc cuvintele acestea, sunt cuvinte urâte, dar ei așa le folosesc, pentru că deși ar trebui să fie un mesaj care cognitiv de afecțiune și apreciere, practic o transmite într-un mod care să nu poată să-și atingă scopul de afecțiune, ci să te facă să te simți urât, rău. Ești proastă? Da. Eu te iubesc, dar tu ești proastă. Și este nevoia de complianță. Toată lumea într-o relație, trebuie să fiu și eu. Nici o relație nu e roz, fals. Nevoia de acceptare. Păi dacă îmi spune tot timpul că sunt rea, nu sunt bună de nimic, nu sunt nu știu ce, măcar ăsta mă ține lângă el acolo. Dacă mă lasă el, cine mă mai ia? Că eu nu sunt bună. Și autocritica, acea voce interioară de care vorbeam mai devreme. Hai să-l vedem și pe el. Din punct de vedere gramatical ne referim ea, abuzator, victimă, gramatical, pentru că, bineînțeles că în realitate rolurile pot fi nu numai abuzatorul, bărbatul, victima, femeia, deși 90% din cazuri așa este, poate să fie și invers. Abuzatorul, cum îl recunoaștem? Păi, în primul rând, e cel care le știe pe toate, el decide tot, el știe mai bine, el decide și ce face ea, și ce fac copiii, și ce fac rudele, ce face toată lumea. Dominant. El e puternic, el e bărbatul adevărat. Controlator. Cum te-ai dus la piață fără să mă întrebi ce să cumperi? Păi trebuia să mă întrebi și pe mine. Eu vreau altceva, nu vreau ce ai luat tu. Anxios. De cele mai multe ori anxietatea nu se vede ca o frică, dar o scoate pe gură și spune: păi cum să te duci tu la facultate să-ți faci studiile, dacă îți găsești pe vreunul acolo și mă lași? Este fals, este manipulare. Practic, anxietatea se vede în mod special prin agitație. Este impulsiv, exploziv, temperamental, foarte agitat, face foarte multe lucruri, nu le termină, le începe, dar nu le termină. Are această imaturitate emoțională. Te trezești că se alintă ca un copil mic și după aia dă cu pumnul în masă sau trântește ușa. Sau tace. Să tace și le face, da, intră la controlator dominant. Niciodată nu e vina lui, pe de altă parte se victimizează foarte mult. Păi știi tu de ce ți-am tras palma aia, tu tot bați atâta apa în pio că ți-am tras palma aia, dar tu m-ai enervat. Dacă tu nu spuneai și nu făceai ceva anume, eu nu te loveam, e vina ta. Tu m-ai supărat, că ești o obraznică și o nerecunoscătoare. Nerecunoscătoare, o să-l întâlniți foarte des acest termen, este ceva care pentru ei recunoștința înseamnă supunere totală, nu înseamnă da, îți mulțumesc că ai fost lângă mine că mi-a fost greu, pentru că nu există așa ceva. Când îți este greu, abuzatorul va veni și va zice: ce te plânge atâta? Haide, toată lumea suferă, mai și trece peste, hai odată că avem treabă. Emoționalitatea exagerată, totul este în exces, totul. Te iubesc, nu mai pot, dacă mă părăsești, mă omor, dar mai întâi te omor pe tine și după aia mă omor și pe mine. Și ghiși ce?
La tine iese să te omoare, dar la el nu-i mai iese. Se întâmplă ceva și nu mai reușește. Tot el e victimă? Da, tot el este victimă, pentru că... Toată teatru, toată regulă care se manipulează. Exact, este un dita mai teatru și în momentul în care victima vrea să se separe, ceea ce face este să se plângă la toată lumea că ce viață chinuită a avut cu ea. Dacă poate și făcută. Exact, da, mai ales în online, exact. Poate o să vorbesc și despre asta cu altă ocazie, mulțumesc. El este veșnic neîndreptățit și nemulțumit, se plânge tot timpul de toată lumea. Nimeni nu-l înțelege, nimeni nu-l susține, nimeni nu-l validează așa cum ar vrea el să fie validat. Și suspicios, cred că nu mai e nevoie să mai explic ce înseamnă asta. De ce obișnuim să acceptăm tipul acesta de relații, deși avem impresia despre noi că suntem relativ echilibrați? Și suntem. Pe de o parte avem aceste roluri, abuzator, victimă, salvator, cu care ne-am întâlnit în viața noastră, de obicei în familie, cum spuneam la început. Ceea ce vreau foarte bine să se știe este că abuzatorul nu există fără victimă. Dacă victima refuză să fie abuzată, refuză să fie victimă, abuzatorul renunță și pleacă de la sine, cu circul, teatru de care povesteați mai devreme, dar asta face. Problema e că victima crede că îl poate salva, că el e imatur emoțional și se plânge ca un copil mic și nu știu ce, și spune că ea l-a făcut și ea zice, hai mă, să-l salvez și pe ăsta micu, că uite așa drăguț și dulcic, hai că nu e așa rău. Și ajunge să rămână acolo. Îi dă un sens. Și superioritate, pentru că atunci când ne erijăm într-un rol de a salva pe ceilalți, înseamnă că noi ne simțim superiori. Și este un punct important în acest tip de relații. Infidelitatea, care este întotdeauna cu tulburările de personalitate, abuzul psihoemoțional pe care îl face abuzatorul asupra victimei are ca scop anularea personalității și menținerea ei în relația de dependență, pe când victima zice, să o crezi tu că mă înșel cu aia, lasă că ți-arăt eu ție, că eu sunt mai bună și pe mine mă ține, că eu sunt mai cu minte și mai drăguță. Sunt la sfârșit. Miturile. Un om imatur structural la vârstă de adult nu se maturizează mai târziu. De ce spun asta? Pentru că toată lumea zice, lasă că îmbătrânește și trece. Se potolește el și își revine. Păi de la ce, Doamne iartă-mă, să-și revină dacă n-a fost niciodată altfel? Abuzul este singura șansă de a exista pentru abuzator. Asta este o realitate. Dacă abuzatorul are această structură, nu poate exista într-un alt tip de relație. De-aia caută victime. Iubirea nu e sacrificiu, sub nicio formă, atâta timp cât sacrificăm, conform termenului. Sacrificăm, omorâm. Dacă eu mă omor pe mine, pe cine mai pot să ajut? Pe cine mai pot să iubesc? N-am cum. Infidelitatea e o realitate, nu e un obstacol. Există tot felul de teorii, că vezi, dragă Doamne, m-a înșelat odată, n-are nimic, nu o să mai fac odată că mi-a spus. Nu. Face tot timpul. O face tot timpul pentru că asta este structura. Infidelitatea înseamnă încărcarea normelor, valorilor, principiilor și a respectului față de parteneriat. Dacă nu am asta, n-am cum să o recuperez sau să o învăț. Suntem responsabili pentru ceea ce facem și ceea ce nu facem. Apropo și vis-a-vis de... Dar eu n-am făcut nimic, de ce mi se întâmplă asta? Păi dacă nu faci nimic, ți se întâmplă, trebuie să faci să nu ți se întâmple. N-are cum. În iubire nu există frică sau durere, pentru că e iubire. Frica e frică, durerea e durere. Când avem frică și durere, avem relație toxică și nu iubire. Alegerea este întotdeauna ta. Întotdeauna. Indiferent de abuzator, de context, de condiții, de orice. Alegerea e întotdeauna la noi. Vă mulțumesc mult! Și mulțumesc! Într-adevăr, alegerea este întotdeauna a noastră și așa ar trebui să fie. Vreau să spun că prin prisma profesiei mele am cunoscut foarte multe doamne care se încadrează perfect în tiparul pe care Elena l-a prezentat și care nu fac nimic să iasă din acest tipar, dar nimic. Da. Pentru simplul motiv, aoleu, ce mă fac singură, aoleu, nu mă descurc.
Aoleu, copii. Aoleu, el are cardul și eu trebuie să stau cu el și tot așa. Sau stau pentru copii. Da, sau stau pentru copii. Da? Stau cu el pentru că avem un copil împreună. Dar e și cazul bărbaților infideli, care fac același lucru. Eu am o familie, am un copil, trebuie să stau cu familia respectivă, dar printre altele mai am și câte o aventură. Aici avem pretextul. Da, există pretextul. Eu aș vrea să continuăm subiectul și pe 15 iunie, dacă îți permite timpul. Cu drag. Este o temă extrem de interesantă și îți mulțumesc mult. Și o să continuăm cu ultima parte, cu partea de prezentare de la Galați. Mulțumesc mult, Elena. Cu mare drag.